Nu am fost pregătită pentru asta. Recuperarea a fost mult mai grea decât credeam. Operația a fost doar începutul unui drum plin de provocări, dar și de lecții prețioase. Dacă ai trecut sau urmează să treci printr-o intervenție majoră, acest video îți poate fi de folos. Îți voi povesti tot ce nu mi-a spus nimeni despre această experiență. Real, sincer și fără filtre. Salutare, dragilor, și bine ați revenit pe canal! A trecut ceva timp de la ultima postare, dar am avut nevoie de o pauză pentru a mă concentra pe recuperare de după mastectomie. Deși atunci când mi-am făcut bagajele pentru spital, am pregătit inclusiv echipamentele de filmare, dorind să vin cu update-uri în timp real, am fost surprinsă de cât de afectat am fost fizic și psihic de intervenție și de timpul îndelungat de care am avut nevoie pentru a-mi reveni la un oarecare echilibru. Ultima oară când ne-am auzit, eram încă în locul meu magic de la mare, care m-a ajutat nespus să nu mă gândesc obsesiv la ce urma, să mă bucur de fiecare moment prezent și să mă orientez către planuri de viitor pline de lumină și bucurie. Și bine am făcut. Din fericire, după vacanță, lucrurile s-au desfășurat extrem de rapid. Am venit acasă într-o zi de sâmbătă, duminică mi-am făcut bagajul, luni am pornit-o spre Sibiu, marți m-am internat pentru investigațiile prealabile și miercuri am fost operată. Partea bună este că nu am avut deloc timp să mă gândesc la seriozitatea momentului, nu am avut vreme de îngrijorări, de gânduri negre sau de alte mecanisme de autosabotare care nu mi-ar fi adus niciun beneficiu. Așadar, dacă vă aflați într-o situație similară și urmează să treceți printr-o intervenție chirurgicală, tratament invaziv sau alte situații limită, în măsura în care vă este posibil, eu asta vă sugerez. Gândiți-vă la ceva care vă aduce cu adevărat plăcere și faceți lucrul respectiv pentru a vă încărca mental, sufletește, fizic pentru ceea ce urmează și pentru a vă menține mintea suficient de ocupată încât să nu vă bâzie prea mult cu gânduri inutile. Fricile nu-ți aduc nimic bun. Cum eu nu am știut exact la ce să mă aștept, ultima operație fiind cea de cezariană în urmă cu aproape 17 ani, am conceput episodul de azi pentru a ajuta alte persoane să se pregătească din toate punctele de vedere înainte de o intervenție chirurgicală. Și dacă sunteți de părere că acest canal vă poate aduce plus valoare vouă sau cuiva drag, nu uitați să vă abonați, să dați un like episoadelor care vă plac și să-mi lăsați comentarii despre cum vă ajută prezentarea situației mele la depășirea unor momente din viața voastră sau, de ce nu, despre ce subiecte v-ar interesa să discutăm pe viitor. Acestea fiind spuse, haideți așadar să intrăm direct în miezul poveștii. Partea cu bagajul poate fi destul de subiectivă. Deși fusesem informată că este suficient să-mi iau doar o periuță de dinți, deoarece tot restul va fi pus la dispoziție de către spital, am ales, pentru confortul meu psihic, să-mi aduc de acasă lucruri care mi-aduc plăcere. Pijamalele mele favorite, cosmetice, cărți, tableta cu acces la filme și căști pentru a nu deranja colegele de cameră, uleiuri esențiale și, după cum vă spuneam anterior, chiar și echipamentul de filmare cu tot ce presupune el. În ziua internării a trebuit să trec printr-un set de investigații preoperatorii. Analize de sânge, consult cardiologic, radiografie pulmonară, pentru ca doctorii să aibă o imagine de ansamblu asupra stării de sănătate actuale. De aceea se și recomandă o pauză de minimum o lună între terminarea chimioterapiei neoadjuvante și operația propriu-zisă, pentru a permite corpului să-și revină după șoc și să se apropie pe cât posibil de valori normale, pentru a putea suporta următorul șoc. Tot din fericire, se pare că perioada petrecută la mare mi-a fost extrem de benefică, deoarece analizele au ieșit perfecte pentru operație. În seara de dinainte am avut o cină lejeră cu iaurt și biscuiți. Persoanele care nu reușeau să adoarmă din cauza agitației au putut primi un somnifer pentru a se odihni nițel înainte de ziua Z. În ziua operației am primit celebrul halat cu spatele gol și am așteptat să-mi vină rândul. A fost o așteptare ciudată, în care parcă timpul trecea altfel. Însă am încercat toate metodele pentru a mă menține cât mai liniștită. De la meditații, la citit, urmărit filme, discutat cu colegele de salon, jucat cu uleiurile mele preferate, ce mai? Orice te ține cât de cât ocupat cu gândul în altă parte. La consultația de dinainte de operație, medicul a trasat în mare liniile pe unde să se intervină și a discutat cu mine despre ce urma să resimt când mă voi trezi, precum și despre evoluția din următoarele săptămâni. Bun, și vine și momentul în care ești anunțat că e rândul tău să mergi în sala de operații.
Nu știu cum e la alții, însă eu m-am confruntat cu o senzație ireală, de detașare. Ca și cum nu mi s-ar fi întâmplat nimic mie, ci aș fi fost un spectator la un film palpitant cu medici. În sala de operație am fost rugată să mă întind pe pat. Medicul anestezist mi-a explicat ce senzație ar trebui să resimt în momentul administrării anestezicului. Și cumva, în timp ce vorbeam cu dumnealui, s-a întrerupt filmul. 6-7 ore mai târziu m-am trezit. Procesul de trezire a fost destul de interesant. Simțeam că intră aer, dar că nu respir eu, ceea ce era adevărat deoarece eram încă intubată. Începeam să aud personalul medical din jur, în ciuda faptului că nu reușeam să deschid ochii. Și fiind intubată, evident, nu puteam să spun nimic. Încercam să mă mișc, însă orice tentativă părea un efort colosal. Bănuiesc că aparatele la care eram conectată cumva au comunicat faptul că eram în curs de trezire, căci tubul mi-a fost scos înainte de a deschide ochii. O întreagă echipă era în jurul meu în momentul trezirii, însă fiind informată în prealabil că așa este normal să se întâmple, fără să implice vreo urgență de vreun fel, am stat liniștită. Prima senzație resimțită a fost cea de frig intens. Cum tremuram din toate încheieturile, am fost învelită într-o pătură electrică pentru a-mi stabiliza temperatura și încet am început să revin la realitate. În decurs de o zi și jumătate, cât am stat la terapie intensivă, echipa fabuloasă de acolo a reușit performanța de a mă pune la propriu pe picioare. Nu știu dacă vă imaginați cum e să iei un om care nu e capabil nici să întindă mâna după un pahar cu apă și 24 de ore mai târziu să reușești să-l mobilizezi, să ridici din pat, să-l duci la plimbare. Incredibilă mi se pare munca celor de la ATI. Odată mutată în salon, deja mi se părea că ce a fost mai greu a trecut și că principala preocupare o reprezenta necesitatea de a face plimbări pe holuri, pentru a pune nițel sângele în mișcare, a evita formarea de cheaguri și a te bucura de o recuperare cât mai rapidă. Așadar, deși pare ciudat să spun asta, întreaga experiență din spital a fost una pozitivă. De la procesul de internare, la prelevarea de analize, la condițiile din salon, calitatea meselor, amabilitatea personalului medical, profesionalismul întregii echipe de medici, magia celor de la terapie intensivă, totul a făcut să fiu cât se poate de liniștită, să am încredere deplină în proces și să mă recuperez cât mai repede. Datorită evoluției foarte bune, am fost externată cu 2 zile mai devreme decât era planificat și am putut ajunge mai repede acasă în cuibul meu. Drumul de la Sibiu la Bacău a fost o provocare, mai ales atât de repede după intervenție. Însă m-a ajutat mult să am o pilotă întinsă pe scaun, care să atenueze din vibrațiile mașinii. Ajuns acasă, cu surprindere am constatat că procesul de recuperare nu e atât de ușor și de rapid pe cât mă așteptasem. A fost un întreg zbuciu mental până să ajung să mă obișnuiesc cu ideea că eram complet dependentă de ajutor. L-a spălat, l-a ridicat din pat, l-a îmbrăcat, la cele mai mici lucruri. Ce a făcut recuperarea mai dificilă? Cele 2 drenuri pe care a trebuit să le port timp de 3 săptămâni, până ce cantitatea și claritatea lichidului drenat au fost cele corespunzătoare și au putut fi scoase. Atunci am trecut printr-o perioadă ciudată de izolare. Parcă am avut un norișor deasupra capului și am avut o reacție surprinzătoare chiar și pentru mine, de animal rănit, retras în vizuină, nedorind niciun fel de contact cu lumea din afară. Din cauza adrenurilor, nu am reușit să dorm deloc bine, motiv pentru care în timpul zilei parcă nu mai eram eu. Nu reușeam să-mi adun gândurile ca să meditez, să citesc, să fac nimic din ce îmi făcea plăcere. Mobilitatea mâinilor fiind limitate, cu precizare că nici acum nu am recuperat-o complet, în ciuda exercițiilor indicate de fizioterapeuți, nici să scriu nu am reușit până de curând. Pe cât de mare a fost provocarea, pe atât de mare a fost și sprijinul familiei, care s-a adunat, s-a mobilizat, m-a îngrijit cu dragoste și răbdare, oferindu-mi exact ce aveam nevoie pentru a mă repune pe picioare. A fost așadar o perioadă în care nu am fost capabilă de mai nimic, fizic și mental, ceea ce m-a destabilizat destul de tare, deoarece nu am fost pregătită pentru asta. Însă, din momentul în care mi-au fost scoase tuburile de drenaj, parcă am renăscut. Am putut să mă mișc mai liberă, să dorm mai bine, să fac plimbări mai lungi, fără grija pungilor cărate după mine și parcă m-am mai limpezit și mental. Dar știu că nu aș fi reușit ca o lună mai târziu să pot fi capabilă să reiau mare parte din activitățile mele preferate, fără ajutorul lor mei, motiv pentru care le sunt extrem de recunoscătoare. Ar mai fi totuși un lucru despre care voiam să vă vorbesc. Despre sprijinul pe care l-am primit în această etapă decisivă din partea unei colege de experiență, ca să nu spun de suferință.
La început, la prima ședință de chimio, mi-am luat căștile cu mine și am ascultat muzică, meditații, de teamă să nu aud în salon cazuri care să mă destabilizeze. Din fericire, o bună prietenă m-a făcut să înțeleg că din această experiență se pot ivi niște legături extraordinare, dacă sunt deschisă și primesc această posibilitate, lucru care mi-a schimbat perspectiva. Și ce să vezi? Așa a și fost. La una dintre ședințele de chimio am cunoscut-o pe M, o bunătate de femeie, veselă și pozitivă, cu o voce blândă, aproape terapeutică. M este din Cluj, o steluță mai tânără decât mine, super mămică și soție, și se confruntă cu același diagnostic șocant. Și cum Dumnezeu sau Universul, cum preferați să-i spuneți, le așează pe toate, M s-a întâmplat, cu ghilimelele de rigoare, să fie operată de același medic ca și mine, în aceeași zi, în aceeași clinică, o pură întâmplare, desigur. Și cum tot la fel s-a întâmplat să împărțim același salon, inclusiv la ATI, liniștea pe care am simțit-o știind că pot discuta orice aspect al situației noastre cu o persoană care înțelege exact prin ceea ce trec și care are atitudinea mentală potrivită pentru a face față provocării, a fost inestimabilă. Vocea ei calmă a fost printre primele lucruri pe care le-am auzit când m-am trezit din anestezie. Cuvintele ei de încurajare atunci când urma o operațiune mai înfricoșătoare, cum a fost montarea cateterului central, îmi răsună și acum în minte. Plânsul nostru eliberator din momentul în care am fost externate ne-a unit. Fotografiile făcute în salon înainte de a pleca, în care, în ciuda momentelor dificile prin care trecuserăm, am râs împreună, când simțeam că altfel ne-am prăbușit, toate au dus la crearea unei legături sufletești între noi două, greu de descris în cuvinte. Și asta mi-a mai întărit încă o convingere. Nimeni nu ar trebui să treacă printr-o astfel de experiență singur. Cu M țin legătura aproape zilnic. Ne povestim cum ne simțim fizic și cu moralul, ce plănuim să facem în continuare, vorbim despre familii, despre pasiuni comune, despre orice ne face plăcere în această perioadă. M este unul dintre cele mai bune lucruri care mi s-au întâmplat în călătoria mea de vindecare. Și uite așa, în cele mai neașteptate și ciudate situații, apar prietenii care te marchează pe viață. Cât despre mine azi. Sunt recunoscătoare că am reușit să trec și peste această etapă, să revin aproape total la o stare de normalitate și să ies îmbogățită cu o prietenie de suflet în urma experienței. Vouă, dacă ați trecut sau urmează să treceți printr-o intervenție majoră, vreau să vă spun câteva lucruri care mie mi se par importante. 1. Pregătește-ți și mintea, nu doar corpul. 2. Acceptă ideea că vei avea nevoie de ajutorul celor din jur. 3. Fii blând cu tine în procesul de recuperare, în ciuda nerăbdării pe care sigur o simți, să revii la o oarecare normalitate. 4. Caută sprijin, în familie, prieteni sau în oameni care au trecut prin experiențe similare. Și în final, să știi că nu ești singură și că ești mult mai puternică decât ai putea crede. Să ai convingerea că chiar poți face asta. Eu sunt recunoscătoare pentru tot sprijinul primit și abia aștept să revin cu mai multă energie pe acest canal. Voi, dacă nu v-ați abonat încă, o puteți face pentru a primi notificări legate de următoarele episoade. Dacă aveți întrebări sau vreți să-mi împărtășiți experiența voastră, lăsați-mi un comentariu. Să ne auzim cu bine cât mai curând. Zile luminoase tuturor și, desigur, enjoy!